În familia tradițională românească, această săptămână de reculegere, săptămâna dinainte de învierea Domnului Iisus Hristos, este trăită intens. Se face, fiecare familie încearcă să-și facă o curățenie trupească și o curățenie sufletească. E urât ăsta. Gura că te-ai găină. Uite, pe ăla cu banderolă. Găinaș. Ăla. Banderola. După care o să punem blanșul de aici din vasul ăsta, o să-l punem acolo, când crema o să fie coaptă. Și aici avem un foietaj cu miel de stău, care o să, peste o zi, o să fie moale. Da, acum e tare și nu se poate servi. Bine? Da. Cine nu se uită. Niciodată. Da? Pe ou le introducem într-un ciorap și după aia le punem la fiert în coajă de ceapă. După ce le scoatem din coaja aia de ceapă cum s-o fiert, le facem cu slănină ca să sclipească. Și gata. Așa știm noi. Dar nu ne place cu altceva, că dacă intră chimicale când fierb acolo, păi nu le mâncăm. Punem și barșon la grămadă. Punem. Punem, mettiamo la sgarda. Ceartă-te cu lui, ce serve. Ne spune că o să tare mari impozite să plătim pentru căs, pentru teren. O să tare mult a fi de plătit, apoi eu știu. Ne-au pus să facem toate actele și tot pământul măsurat, din capăt în capăt cât îi să știe, apoi spun că cine știe cât a fi, nu știu câți euro, sute de euro de plătit, apoi noi de unde am plătit, mai bine ne-am lipsit de el să ne leie, de unde am dat noi bani. Dacă a fi așa cum se spune, apoi eu știu.
Mai și vindem din ele, dar noi ce vinde, domnule dragă, că o văcuță de un tighe lapte trebuie, ba, duci la lăptărie, ni-l plătește așa ca... Când vor ei? Nu poți zice nimică. acum și pururea și în veci vecilor.